Mamă, ce mi-aș dori și eu un Mercedes. Dar, de fapt, cred că ăsta e tirul. Cred. Nu mă dore. Trebuie să-mi... firmă de Mercedes. Hai că e bun. Ok, să terminăm cursa asta și apoi mergem să cumpărăm un Mercedes. Să vedem. Yay! Sunt superb. Ok, e bine, bun. Ok, asta e garajul meu, nu mă interesează. Ok, bun. Așa. Bun. Oh. Da, bun. Uite. New Actors. Cumpără un camion. Da. Ok. Bun. Asta e frumos. N-am bani. Lich mon cœur a déménagé AMG 63. Même si ma peine est aménagée AMG 63. Salutare toți, eu sunt Fallen și astăzi o să vă arăt cum să faceți bani pe Euro Truck Simulator cu hack. Nu vă recomand să faceți așa ceva de obicei, dar da, părerea mea este că dacă vreți să nu stați să mergeți în 16, de cei care vreți, puteți să ignorați acest video, puteți să dați dislike, nu mă interesează. Dar pentru cei ce nu vreți, eu o să vă pot arăta cum puteți să faceți. Bun, haideți să vă arăt prima dată. Bun, pentru început, vă trebuie să vă descărcați programul Cheat Engine. Mulți cred că Cheat Engine este un program care doar îți bagă bani ca să-ți arăți, dai mare și mai chiar. Nu, în fine, eu mi-am băgat, o să vă arăt imediat. Bun, pentru început, o să trebuiască să selectați chiar aici Euro Truck Simulator, pentru că nu, asta nu ne trebuie, nu dați nu. Ok, bun. Noi avem 0 puncte. 0. Și el aici o să scaneze. Dar cred că e deja de mult. Hai să-mi bag picior. Bă, dar ce e așa de mult? Scanează. Vă dați seama dacă scanează atâta? Ai, e capul meu. Oh my god. Nici într-o viață nu o să selectez eu atâta. Măcar un punct să fac și eu. Doamne feri. Bun, haideți că revenim imediat ce fac un punct. Bun, înainte să începem chestia asta, am intrat pe alt profil mult mai vechi când aveam eu Euro Truck cu demo. Aici avem 775 puncte și nivel 2. Deci atât avem. Bun. Ne întoarcem înapoi la Cheat Engine. Bun, ne-am întors la Cheat Engine. Selectăm Euro Truck și banii noștri. Banii noștri sunt 775.
ăsta, nu banii noștri, punctele noastre. Punct. Adică, ce facem? Adică facem level. Bun, acum nu mai sunt, pentru că le-am schimbat eu înainte. O să vedeți, le-am schimbat, n-am filmat, ok, bun. Hai să spunem că le-am schimbat eu într-o 100.000. Bun. New scan, first scan. Bun, acum arată 100.000, asta e levelul nostru. Dovada, imediat vă arăt. Bun, aici am schimbat 100.000. Imediat ne întoarcem înapoi. Bun, acum, dintr-o 100.000, dăm control A, tragem aici, control A din nou, change record, value și dintr-o 100, hai să spunem că îl facem 10 milioane. Vreau 10 milioane. Bun, hai să intrăm înapoi în Eurotrack. Prima dată, nu o să ne arate. Bun, hai să spunem că dăm cumpărare camion, nu cumpărăm nimic deocamdată, așteptăm numai. Ok, acum avem cele 10 milioane de puncte. Da? Bun. Nu avem bani de un camion? Nicio problemă. Imediat rezolvăm. Bun. Ne-am întors la Cheat Engine. New scan. First scan. Și ăștia sunt banii noștri. 7000. Așa. O să vedeți pe video. Uite, punem aici. Apoi dăm din nou. Change value. Hai să spunem că eu vreau să-mi bag. Uite atâția bani. Da. Hai. Ok. Atâți bani sunt. Bun. Intrăm din nou. Bun. Nu o să vă arate cum am spus. Cumpărarea de camion și acum avem și banii. Bine, nu o să vedea 999 pentru că e o limită la ei. Bun, hai să spunem că eu vreau să-mi cumpăr un Volvo. Eu vreau achiziționare. Clienților fideli, mamă, cine simțită. Ok, bun. Nu-i bani. Frumos. Hai să zicem că noi luăm pe acesta. Nu pe asta. Pe asta. Bun, configurații astea. Toate astea sunt de la nivelul astea toate, tot. Ați făcut de la 3D. Bun. Acum le aveți pe toate. Și uite așa. Uite, eu vreau să cumpăr camionul chiar acum. Stați așa. Ok, mulțumesc și eu. Opa, ops, așa. Și avem camionul dorit. Așa. No. Ok, nu trebuie să facem așa. Acum e a nostru. Ok, asta nu o să trebuiască acum. Bun. Asta este dovada. Sper că v-a plăcut acest episod. Totul este working, nu este nici măcar o trap sau cum se spune. Mulțumesc că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like. Dacă nu, dați dislike. Dacă mai vreți să lăsați-mi în comentarii. Eu am fost Fallen. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!